Bufon, vino aici. Bufon, porunca ta de astră, să te duci să curteți grajdurile. Da, stăpâne Viorele. Care este vestea de astă, supusul meu? Acum va bine. Nimic, stăpânei Viorele. Aia, moșmitică, du-te și culege-mi prun din curterea palatore. Armisă. Acum eu mă duc în dormitar să dorm o țără. Mamă, să vezi ce o să se oftice Maria sa Voineo. Lasă-ne, Marine, că îi trece. În fine, hai să mergem la Maican, ca mi-a promis Milă Varza. Ce mai faci aici, Iancule? M-a pus mărie sa să fac curat în grajd. Și pe tine ce te-a pus să faci măria sa? Măria sa, mă pus să culeg prun din curtea palatoare. După că am terminat de făcut curat în graj, te-a ajutat și eu. Păi hai să mergem să culegem. Ce faci, Viorico? Unde e voinea? Voinea plec cu nea Marin la măria sa. Auzi, voineu, ăsta o fi acasă. Tani Botagine. Nu știu, Marine, o fi măsa acasă. Atici mă state. Tanti Stella, ești acasă? Da, mă, Marine. Ce mai faci, Voineo? De ce nu mai vii pe la mine? Ce să fac, bre? Sunt și eu ocupa cu cărciuma. Bre, cu varza cum rămâne, cu că dați kilul de varza. Auzi, nea Marine, fiindcă te cunoști, dăm și mie 5 sticle de tuică și o găină. Da, bre, așa facem, cum ai zis mata. Am luat reteta de tuică supremă. Acum activez protocolul de vedere a tuicii suprem. Voinero să-mi aduce aminte și mie pe drum să luăm de la magazi un butoi pentru varză. Da, Marine, dar trebuie să iei și un furtun pentru suflat varza. Măria ta,
Peste 3 zile vine comandantul suprem al Imperiului Dacia. Amânea face străcările pentru venirea comandantului suprem. Patriciliul Dacia. Poate facem o alianță cu Imperiul Dacia. Cine vine peste 3 zile? Reginei perla mea, dar avem un musafir din Imperiul Tasia. Hai, regina mea, să mergem la mașina regală, că ne așteaptă în fiare. Mergem la Nea Marin. Trageți primul foc de avertizare către pământul. Capitane, curasatul Yamato este într-un portal și vine spre noi. Trebuie să luăm cu orice preț cazanul care face tuică supremă. Mă, de ce mai băutuica bețivule? De șmecher sisel. Nu mai vă băteți la mine în curte, mă. Sisel a început primul. Mă, nu mă luați pe mine cu trestori din astea că nu-mi sindie și hai să băgăm varza la butoi. Dacă nu veniți cu gălețile alea, nu vă mai dau gem de prune. Hai, puștule, să mergem să luăm gălețile alea, că ne bate Nea Marin și nu mai vedem gem de prune. Bună ziua, măria ta! Din păcate, comandantul suprem nu a putut veni și m-a dobis pe mine, General John. Din păcate, noi am fost loviți de o navă extraterestră din Netigorin care se îndreaptă către Pănut și s-ar putea să vă atace. Și cum tu de apărat de ei, General John? Trebuie să ne unim forțele. Yamato a condens daune la repacul britanic X, iar cândănirea cu acei extraterestri au pus capați navei. Măria ta, n-avem ce face, trebuie să luptăm pentru a vă salva regadul. Trăgeți cu tot ce aveți, mai bun generale. Ne-am adunat aici pentru că aduiți un omagiu generalului John și pentru că am învins marțieni. Vrumur. Haideți să mergem să bem o țuică în amintirea lui General John.